Seara bună, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim. Acum când noaptea își aprinde luminile, așezați-vă comod. Uitați de grijile zilei. Priviți cerul, căci e momentul când luna ne spune povești. Astăzi vă voi spune povestea Marcelei. Ea avea origini italiene, dar s-a născut în 1890 în Argentina, la Buenos Aires. Părinții săi emigrase în urmă cu câțiva ani din cauza sărăciei. Se întâmplă adesea. Tatăl, un bun lucrător în lemn, găsise un contract avantajos și totul mergea foarte bine pentru ei, doar că, atunci când fetița avea doar 4 ani, ea își va pierde și tatăl și fratele din cauza febrei galbene. Iar tânăra văduvă se hotărăște să se întoarcă la Torino împreună cu Marcela. Apoi ea se va recăsători și în scurt timp vor emigra în 1906 la Nisa. Marcela, devenită Marcel, odată ajunsă în sudul Franței, ia lecții de pian. Își dorește să fie cântăreață de operă. Ea visează cu ochii deschiși la momentele viitoare de glorie. Dar Marcel este nevoită să lucreze în atelierul de croitorie al unei mătuși. În timp ce descoperă tainele meseriei, îl cunoaște pe Michel Navratil. Acesta era un tânăr subțire, elegant, cu ochi negri și mustață îngrijită. Și el, tot un emigrant, venise tocmai dintr-un orășel din actuala Slovacie. Și el se născuse într-o familie săracă, în 1880, și cei doi se întâlnesc la Nisa, în cadrul cursurilor de croitorie. Spre deosebire de Marcel, tânărul este energic și cu picioarele pe pământ. Faima și aplauzele nu țin de foame, îi spunea el fetei. Eu îmi voi deschide propria afacere, voi vinde haine făcute de mine și îmi voi cumpăra cea mai frumoasă casă din oraș. Voi avea cea mai încântătoare soție și cei mai fericiți copii. Cam așa vedea el lucrurile și, credeți sau nu, în scurt timp, cu multă muncă și ceva noroc, el chiar devine un croitor cunoscut la Nisa. Toată lumea bună își comanda hainele la el. Banii au început să se adune, iar Marcel, devenită în 1907 soția lui, nu mai este nevoită să lucreze. Michel va face totul pentru ea. Îi va croi cele mai la modă rochii, o va umple de cadouri. Casa în care locuiau avea mobilă sculptată și covoare persane. Era o răsfățată. Apoi, exact cum își dorise bărbatul, îi se vor naște și copiii. În 1908, Michel Junior, iar 2 ani mai târziu, Edmond. Părinții îi răsfățau cu prenumele Lolo și Momo. Tatăl era în culmea fericirii. Dar, pentru a putea menține toate aceste condiții de lux, el muncește extraordinar de mult. Tânăra soție îl vede din ce în ce mai rar. Bărbatul este tot timpul ocupat cu afacerea. Discuțiile dintre ei sunt doar despre stofe, personal, achiziții, termeni de lucru. Din cauza stresului, Michel nu reușește să adoarmă, așa că începe din ce în ce mai des să-și nece toate grijile în câteva pahare de vin. Marcel este la început fericită cu aceste privilegii. E bine că nu se mai trezește în zori, nu mai are degetele pline de înțepături. Dar, ușor, ușor, ea se va plictisi de această colivie aurită. Chiar și băieții cu capriciile lor o cam oboseau câteodată. Femeia nu încetase niciodată să viseze la momentele în care să fie liberă, admirată și celebră. Avusese destule momente triste în copilărie când își pierduse și tatăl și fratele și acum vroia altceva. Vrea să se reîntoarcă la lecțiile de canto, petrece din ce în ce mai mult timp în oraș. Cum Michel este tot ocupat, ea caută și găsește o companie plăcută. Se întâmplă să fie adesea însoțită de omul de încredere și în același timp cel mai bun prieten al soțului și nașul de botez al copilului cel mic. Vă văd că ați ridicat o sprânceană. Aveți dreptate.
De aici e doar un pas. Cei doi se îndrăgostesc și devin amanți. Și cum nici nu se obosesc să se ascundă, Michel află și, rănit, cere imediat divorțul. El, care a trăit doar pentru familie, a muncit zi și noapte să o facă fericită pe iubita lui? Stresul de peste zi se mărește, la fel și numărul paharelor de vin pe care le bea împreună cu prietenii la bistro. Nu mai e nimic de făcut? Îi va arăta el Marcelei. Se hotărăște să se răzbune, să vândă afacerea de la Nisa, toate bunurile pe care le are și să o ia de la capăt peste ocean în America. Nu singur, el pune la cale un plan. În a doua zi de Paște a anului 1912 răpește și cei doi băieți. Un lung voiaj cu trenul și vaporul, pornind de la Nisa, îi duce în Anglia, la Southampton. Cumpără bilete la clasa a doua și se îmbarcă cu un pașaport fals pe numele Hoffman, un prieten de-a lui. Le spusese băieților că va fi super, se vor plimba pe ape timp de câteva zile, se vor juca cu tatăl lor, așa cum nu avuseseră din păcate timp până atunci. Iar apoi se vor întâlni cu mama pe celălalt capăt al oceanului. Copiii urcă cu nerăbdare la bordul celui mai nou și luxos vapor de croazieră, Titanic. Pe 10 aprilie 1912, vasul începe prima lui călătorie. Voi, privind în trecut, știți deja că va fi și ultima. Visul pasagerilor se va transforma în coșmar. Pe 14 aprilie 1912, Titanicul va lovi un iceberg la ora 23:40. Din cauza panicii, abia la 0:40, primele bărci vor fi lansate în apă. Copiii au fost treziți din somn de tatăl lor, însoțit de un alt bărbat. I-au îmbrăcat cu mai multe rânduri de haine ca să le țină de cald. Apoi au fugit cu ei în brațe până la barca în care tremurau zgribulite câteva siluete tăcute. Lolo nu vrea să dea drumul mâinii fierbinți a tatălui. Acesta va striga cu lacrimi în ochi: "Spune-i mamei că o iubesc! Îmi pare rău că am supărat-o. Îmi pare rău pentru tot. Stai lângă fratele tău. Eu vin cu următoarea barcă." Dar băieții nu-l vor mai revedea niciodată. Barca în care sunt urcați este ultima care va părăsi vaporul. La ora 2:18, Titanicul începe să se încline. La 2:25, Margaret Hayes, care se afla alături de băieți, va înțelege că cei doi copii, Lolo și Momo, pe care ea îi urmărise cum se jucau fericiți pe tot parcursul traseului, sunt acum singuri. Michel, bărbatul șarmant și distins, nu-și va mai putea ocroti pui. Așa că femeia încearcă să ia în brațe să se ocupe de ei. Băieții refuză să se așeze, privind disperați masa enormă care se scufundă în apă. Își caută tatăl din priviri, iar Margaret îi cuprinde protectoare. 5 minute mai târziu, pachebotul dispare. La 4:10, din fericire, vasul Carpatia le vine în ajutor. Transbordarea începe, se folosesc cări și scaune improvizate din frânghii. Momo și Lolo se trezesc. Sunt prea mici ca să urce singuri. Un bărbat sare în barcă, îl pune întâi pe Momo într-un sac legat la un capăt. Băiatul se sperie, începe să plângă, strigă disperat, dar este în sfârșit urcat pe vapor. Și Lolo plânge și zice: "E fratele meu, de ce-l luați?" Sacul coboară din nou, e rândul lui acum. 1 minut mai târziu sunt la adăpost, înconjurați de ceilalți pasageri norocoși, care încearcă să-i consoleze. Le oferă lapte cald, cornuri, bomboane, fiecare ce are, în ideea că se vor liniști. Margaret Hayes șterge lacrimile lui Momo și apoi îl ia în brațe și pe Lolo.
Ea va fi aceea care, ca un înger păzitor, se va ocupa de ei până ce mama lor va putea să li se alăture. Are însă o mare problemă de rezolvat. Băieții nu știu numele de familie, nici prenumele exact. Să ne amintim că au doar 4 și 2 ani. Ei repetă Momo și Lolo. Timp de 3 zile, un jurnalist de pe Carpatia va descoase toți supraviețuitorii, doar 705. El vrea să le afle poveștile. Marți, 16 aprilie, toate ziarele din întreaga lume vor deplânge dispariția celorlalți, cei 1492 scufundați odată cu Titanicul. Presa va publica și fotografii ale băieților misterioși. Cine sunt? Numele Hoffman nu le spune nimic. Ei repetă Momo și Lolo. Aveau ochii negri, păr ondulat și piele mată. Cum ei vorbeau franceză, ziariștii din Hexagon se vor implica în dezlegarea enigmei. 5 zile de la naufragiu, mama lor descoperă într-un ziar tipărit la Nisa un articol despre cei 2 orfani recuperați din abisurile morții. În poză descoperă cei 2 pui ai ei așezați într-un fotoliu și ea care căutase disperată în toată Franța. În șoc, realizează că fostul său soț se numără printre victime. Marcel aleargă la consulatul american din Nisa. Trebuie să-și recupereze copiii. Și, pe 18 mai, Michel și Edmond, Momo și Lolo o regăsesc pe mama lor în sfârșit. Ei se vor întoarce la Nisa și viața va continua. Marcel va deveni cântăreață, va face carieră, va gusta astfel din succes. Iar băieții, rămași acasă, vor fi educați și ocrotiți de bunicii materni. Se vor face mari și vor avea și ei familiile și viețile lor. Michel, deveni profesor de filozofie, a murit în 2001 la vârsta de 92 de ani, fiind printre ultimii supraviețuitori de pe Titanic. Dragii mei, îmi e foarte greu să trag concluziile și să înțeleg această poveste. Ca o monedă, ea are 2 fețe. Una necâștigătoare, cea a destinului tragic al lui Michel Navratil, tatăl. Visul lui, teribil de a începe o viață nouă peste ocean, alături de băieți, nu s-a împlinit. Căci, deși și-a planificat cu atenție totul, universul a hotărât altceva. Singura care a avut de câștigat din urma tragicului accident al Titanicului a fost Marcel. Pentru ea a strălucit cealaltă față a monedei, cea norocoasă. Deși își credea băieții pierduți pentru totdeauna, iată că oceanul îi va aduce înapoi. Iar soarta ei, știți, a fost deja una bună. Și atunci, cum e mai bine? Să lupți sau nu pentru a-ți schimba destinul? Să cauți să te răzbuni pe cineva care te-a rănit sau să aștepți să ți se facă dreptate? Cum rămâne cu afirmația, dacă vrei ceva cu tot din adinsul, muncește și vei obține? Să fie oare adevărat ce ziceau bătrânii noștri? Ce ți-e scris în frunte ți-e pus. Nu pot avea toți dreptate și, din păcate, nu toate dorințele se împlinesc. Câștigul unuia poate fi pierderea celuilalt. Voi ce părere aveți? Noapte bună, dragilor! Până data viitoare, aveți grijă de voi. Trăiți, iubiți, fiți fericiți!